așa zisul de ochi. Este până la urmă un mit, un adevăr? Este o superstiție sau are un fundament, nu știu, energetic, științific, ceva de care să ne putem lega la modul concret? Eu am tot căutat informații și am găsit tot felul de explicații, vampirism energetic, transfer energetic. Poate fi? Mie îmi place să o numesc contaminare energetică. Această contaminare energetică se întâmplă de multe ori fără voia celor care contaminează, celor care ori vampirizează energetic, ori, cum să spun, over-energized. Maximizează, amplifică peste limite normale câmpul energetic al persoanei cu care vin în comun. Și așa cum prea puțin nu e bun, prea mult nu e bun iarăși. Deci e vorba de un imbalans pe care mie îmi place să îl numesc contaminare. Mi se pare un termen mai neutru și mai apropiat, aș spune, descriptiv de ceea ce se întâmplă în cazul acestui fenomen. Deci, contaminare. Contaminare. Acum, noi știm ce se întâmplă, că probabil fiecare dintre noi, și tu și eu, și cred că majoritatea oamenilor au trecut printr-o stare pe care o putem denumi am fost deocheat și așa mai departe. Și cam cum se manifestă? Destul de obișnuit. Te doare capul, te simți rău, poți să fii mai moleșit, ce ți se mai poate întâmpla? Caști. Cam către ce ar putea duce toate simptomele astea? Pentru că până la urmă este exact ce spui tu, o contaminare în plus sau în minus. Deci până la urmă tot ceea ce tu manifesti în plan fizic, da? Până la urmă este expresia unui dezechilibru energetic, corect? Exact, da. Cred că o să putem expanda puțin discuția despre partea energetică. Deocamdată o pun un pic deoparte și vin direct la întrebarea ta. Ce altceva se poate întâmpla? Abilitatea noastră de a suporta, de a susține un atac energetic, atac, am făcut aici ghilimele de rigoare, pentru că nu implică neapărat, așa cum am spus, nu implică neapărat voliție, deci vreau neapărat să te dă ochi pe tine, vreau să-ți fac rău, deci lucrurile se pot întâmpla absolut neintenționat. Okay. La ce se poate ajunge? Fiecare om fiecare ființă are o anumită abilitate de a susține un atac energetic, la fel cum fiecare dintre noi are un sistem imunitar care poate să facă față la un anumit atac bacterial sau viral. Unul din noi se îmbolnăvesc mai tare, unii din noi se îmbolnăvesc mai puțin. În cazul copiilor care au un sistem imunitar foarte puternic și care fac față contaminării virale sau bacteriale mult mai ușor decât adulții în multe cazuri, din punct de vedere energetic, situația este exact invers, în sensul că copiii sunt mult mai ușor, sunt mult mai susceptibili pentru această contaminare energetică decât foarte mulți dintre adulți. La un copil, simptomele de ochi pot fi deosebit de grave. Și gândiți-vă la un sistem care este complet scos din echilibru, nu are abilitatea să revină singur la starea lui de echilibru. Deci dacă nu se face ceva, dacă nu se intervină într-un fel să se restabilească acest echilibru energetic, copilul se poate simți foarte, foarte rău, iar părinții alarmați pot să-l ducă la doctor, pot să-l ducă cu rezultate minime sau deloc. Deci poate fi foarte fizic, de fapt, nu are nimic. Deci medicul poate să constate că fizic absolut nu este nimic și iată că în continuare copilul se poate simți rău. Asta pentru că, deci așa cum spuneai, copiii încă nu au acel sistem de protecție energetică pe care îl
căpătăm cu timpul? Da? Deci, ca adulți, învățăm să punem limite în jurul nostru, știm cât anume să le permitem celorlalți să intre în spațiul personal, fizic sau energetic. Unii dintre noi au învățat să-și pună protecții energetice în formă de scuturi sau în formă, asta poate pentru un episod viitor, în formă de mici talismane sau amulete care, purtate, contribuie la solidificarea acestor hotare, granițe, peste care nu se poate trece așa de ușor. Ca adulți, deja avem impresia că noi știm. Deci funcționăm din ce în ce mai mult ca sisteme autonomice, psihologic, din punct de vedere energetic și există un sens de suficiență care are partea lui bună, are partea lui mai puțin bună. Partea mai puțin bună este că inhibă un sens de curiozitate și de expandare către lume. Ceea ce este starea naturală a copiilor. Copiii sunt complet deschiși. Pentru ei orice este un motiv de a se minuna, de a se încânta, de a se deschide către lume. Da, e deschiderea către lume și aceasta se întâmplă și în plan mental și din punct de vedere psihologic. Este minunea pe care o vezi într-o frunzuliță sau într-un strop de rouă pe care noi ca adulți puțini o mai percepem ca atare și implicit această deschidere a câmpului energetic care este practic fără acele hotare, fără acele granițe. Este acel câmp energetic care mătură și adună orice praf, ca să spunem așa, deci se murdăresc, se contaminează energetic. Murdăresc nu sună bine, dar gândiți-vă la praf, efectiv, care se adună în momentul în care te învârți cu atâta libertate și cu atâta nonșalanță și bucurie printre oameni, printre ceea ce se întâmplă. Și copiii, în general, sunt mult mai deschiși energetic. Cineva proiectând... Sunt oameni care pot să-și exprime emoțiile într-un fel foarte puternic, gândurile, emoțiile lor sunt forme, al tuturor sunt forme energetice și în momentul în care sunt proiectate cu intenție, vai ce copil frumos, pasiunea din spatele cuvintelor, nu atât cuvintele în sine, dar pasiunea din spatele cuvintelor formează acea rază, dacă vreți, energetică, care poate induce acel element de contaminare în câmpul energetic al copilului. Și la fel se întâmplă în cazul persoanelor care au o afinitate pentru munca cu energia. Cei care sunt văzuți, clar văzători, cei care au aceste abilități de a se conecta cu alte nivele energetice, cei care pot să vadă, deci cei care au capacitatea să vadă fizic chakre și câmpuri sau diferite entități energetice, vine într-un... E ca un pachet întreg pe care îl primești, în care găsești și ceea ce îți place și ceea ce nu-ți place așa de mult. Poftim? Nu, te completam și ceea ce îți place și ceea ce nu-ți place. Adică exact. Deci ai darul. Ai darul de a vedea, darul de a percepe, dar pe de altă parte, din cauza acelei expandări naturale sau cultivate care te ajută să percepi și să vezi și să înțelegi, te lasă și predispus la contaminare energetică, motiv pentru care în toate cursurile energetice, în cele care sunt într-adevăr bine puse, structurate, puse împreună, se pune un accent foarte mare pe aceste scuturi, pe aceste metode de autoprotecție. Da. Da, pentru că ai spus de protecție și de scuturi. Asta în cazul celor care învață să fie terapeuți, să lucreze cu energia. Dar ce pot face oamenii simpli? Asta... Ok, ai amintit mai devreme de amulete. La noi, în România, nu știu, ți-amintești că este tradiția aceea de a purta, copiii cel puțin, au un șnur roșu la mânuță
Nu știu, am mai auzit chiar de lucruri de genul purtarea hainelor pe dos. Nu știu ce fundament științific poate să aibă asta. Sunt doar niște tradiții, sunt doar niște credințe. Dar, ce pot face oamenii obișnuiți în afară de ceea ce am spus? În primul rând, aș dori să revin la ideea de a întoarce hainele pe dos. Ok. Țin minte de la bunica mea, e mai mult adevăr în aceste acte simple decât ne putem imagina. Mi-aduc aminte de la bunica mea, pentru că eu însă am fost deocheată de vreo câteva ori când eram copil și mi-a fost foarte, foarte rău. Și un lucru care îl făcea bunica, deci după ce mă descânta, după ce făcea ce știa să facă, mă fuma cu băstropac, busuiocul, era să mă pună să-mi întorc orice orăpei, oriceva din hăinuțe, să le întorc pe dos și să nu stau în același loc în care am fost în timp ce am făcut descântă cu ești. Du-te de aici, pleacă, stai în altă parte, nu veni să te așezi aici deocamdată. Și ce ar fi asta? Și, când am început să investighez fenomenul ca să-l înțeleg, am ajuns la termenul de semnătură energetică, pentru că fiecare dintre noi avem o semnătură energetică, la fel cum avem amprente digitale. Și în momentul în care temporar ți-ai pus haina pe dos, ți-ai schimbat semnătura energetică, în momentul în care te duci și te așezi în alt loc, deci orice îți schimbe această semnătură energetică. Astăzi, în zilele noastre, în contemporaneitate, aș spune, nu e neapărat nevoie să te duci să-ți întorci haina pe dos, doar scoate ceea ce ai pe tine și îmbracă-te cu haine curate după ce ai făcut o baie sau după ce ajungem la remedii într-un moment, într-o secundă. Pe vremea când aceste remedii erau folosite și erau unica modalitate pentru oameni să facă față bolilor, indiferent de proveniență, deci erau practicile populare și nimic în afara lor, hainele nu erau un lux așa cum îl avem astăzi, stai puțin că poți să schimbi 3 plovere pe zi, era de obicei un singur plover și ăla trebuia să-ți ajungă pe tot sezonul, deci nu era opțiunea de a schimba haina și atunci ce altceva îți rămâne decât să o întorci pe partea cealaltă și să o porți. Deci e vorba de alterat o semnătură energetică prin a produce o schimbare. Considerați că noi suntem foarte mult asociați cu stilul nostru de îmbrăcăminte, deci ne îmbrăcăm într-un fel în care ne reprezintă. Deci devine parte din semnătura noastră energetică. Oamenii ne recunosc într-un anume fel după aspect, după cum ne prezentăm. Deci puneți asta în contextul semnăturii energetice. Știi ce voiam să te mai întreb? Până ajungi la remedii, că ai spus puțin, că revenim la remedii, voiam să te întreb ceva care cred că face parte din remedii, o să vedem. Știu că există în mod tradițional, o să vedem, ca o superstiție, există la țară cel puțin femeile care încep și spun acele descântece, aprind chibrituri, le pun în apă. Am văzut că totul are legătură cu apa sau cu mediul lichid, ulei, apă și așa mai departe. Dar până la mediul lichid voiam să întreb ceva. Referitor la faptul că se spune un descântec, da? Deci o înșiruire de cuvinte ritmică, da? Are importanță ceea ce spun bunicile de la țară sau e mai important faptul că spui ceva ritmic, că spui ca o formulă mai mult sau mai puțin magică, așa poți să spui Tatăl nostru, dar nu știu de ce suspectez că e mai mult decât conținutul unor propoziții, felul în care se spune într-un anume fel, aproape hipnotic, o formulă, o înșiruire de cuvinte. Ce este Este o mulțime de... Este o multitudine de aspecte combinate. În primul rând, dacă ne gândim la mantre și din ce în ce mai mult cu tradiția yoga pătrunzând în lumea noastră vestică, estică, mantre. Sunt oameni care studiază mantre și le repetă fără să le înțeleagă neapărat semnificația, dar acele mantre au totuși un efect.
Aici merită să explicăm că mantrele vin dintr-un alfabet și dintr-o tradiție în care fiecare silabă este asociată cu un sistem în corpul uman, deci cu o directă rezonanță legată de fiziologia umană. Deci, recitând o înșiruire de silabe, activăm diferite sisteme în corp. Deci există o știință în spatele acestei creații de mantre. Punem mantrele deoparte pentru un moment. Noi folosim cuvintele ca să exprimăm emoții și în momentul în care, tendința este ca în momentul în care nu înțelegem neapărat cuvintele pe care le spunem, emoțiile și gândurile și intențiile pe care le vrem să le proiectăm au mai puțină forță. Deci, din punctul ăsta de vedere, și revin la mantre și la nu înțelegem într-un moment, din punctul acesta de vedere, sunt de acord 100% cu tine, Liliana, de multe ori este mult mai important să găsim o cadență. Cadența și ritmul îl ajută pe cel care execută ritualul împotriva de ochiului sau ce contrafarmec se folosește, care îl ajută pe cel care practică să intre într-un anumit stadiu într-o anumită stare de spirit, stare de conștiință, altered state of consciousness, în care reușește să canalizeze puterea pe care trebuie să o canalizeze energia ca să dezlege, ca să desfacă acest de ochi. Deci ritmul și înțelegerea a ceea ce spui este foarte importantă și aș sugera oricine încearcă să lucreze cu de ochiul, acesta este un mod de a aborda situația foarte bun. Mulți spun ce-s prostile astea, eu nu cred în energii, că nu se vede, că nu știu ce, ok, nu le vezi, dar toată lumea până la urmă a trecut printr-un de ochi, toată lumea până la urmă, știi, s-a întâlnit cu, să spunem așa, superstiția. Apropo de lucruri care nu se văd, asta nu înseamnă că nu există. Electricitate. Da? În afara faptului că ai un scurt circuit, în afara faptului că un cablu se rupe și vezi scânteile, electricitatea nu este neapărat vizibilă, în afara faptului că te uiți afară și vezi săgeata lăsată de trosnet pe cer, dar câmpul acela electric există. Noi ajungem să-l vedem doar în situația în care s-a produs un fenomen, ceea ce nu înseamnă că câmpul nu există, nu e acolo. Dacă n-ar fi, n-am vedea trosnetul. E la fel și cu această energie foarte subtilă care este în spatele acestor fenomene pe care avem tendința să le tratăm așa într-un mod... suntem... neîncrezători foarte mult. Oricum, din ce în ce mai mulți caută informații, cel puțin. Din fericire! Nu altceva. Spune-mi ce ar putea face un terapeut. Dacă vine la tine cineva și spune, cred că sunt de ochiat. Ce poate să facă un terapeut? Și mă refer la cei terapeuți, cum ești și tu, cum sunt și eu, da? Care își folosesc câmpul energetic, își folosesc mâinile și toată știința. Poți să-i faci, și nu mă refer la ce ai spus până acum, cu ulei, cu apă, cu, nu știu, din astea băbești, trebuie să te înveți, trebuie să le vezi, să le înțelegi, să le... Da, absolut, deci absolut. alea le dăm deoparte. Un terapeut are remedii? Absolut. Da? Multe. Deci, în toate modalitățile de energie, de vindecare cu energie pe care le-am întâlnit până acum, toți profesorii au vorbit de curățat aura. Curățând aura, că o faceți cu cristale. Cine ne ascultă, dacă sunteți terapeuți și folosiți cristale, să curățați aura. Dacă folosiți esențe de ierburi, în timp ce curățați aura manual, puneți pe palme, deci busuiocul, care este tradițional românesc și este folosit și în ceremonii religioase, este folosit inclusiv în descântece împotriva de ochiului. Deci busuiocul este un fel de panaceu. Busuioc și rozmarin. E suficient, dacă nu aveți ulei în casă, frunzuliță, să treacă pe mână și cu acea aromă pe palme,
puneți intenția ca acea energie să se transfere către câmpul pacientului și faceți curățatul așa cum știți cu mâinile, având în minte, prezent în realitatea că acea energie de plantă participă la curățarea pe care o efectuați. După care, în funcție de modalitatea în care sunteți antrenați, dacă ajungeți la chakre, dacă ajungeți la diferite organe, în momentul în care folosiți mâinile să scanați, să simțiți unde este dezechilibru, ochiul se poate manifesta în feluri foarte diferite pe diferiți oameni energetice. În cazul de ochiului, aș spune, insistat pe curățenie mai mult decât pe energizare. Menționez energizarea pentru că diferite școli de vindecare cu energie, de bioenergie, pun accent pe două componente distincte. Mai întâi curățăm și după aia energizăm. Eu fac lucrurile puțin diferit, dar în cazul în care folosiți componentele curățare-energizare, insistați pe curățare, ca să nu ducem situația în partea cealaltă, unde corpul deja poate să fie victima unui over-energizing și venim și mai adăugăm încă energie. Consecințele pot să fie foarte neplăcute. Mi-a mai adus aminte ceva să te întreb. Se spune că atunci când, cineva, să spunem, cu voință sau fără voință, te privește insistent, poate cumva să declanșeze această descărcare energetică sau cum ai numit-o tu mai devreme. Da. Contaminarea, sigur. Contaminare energetică, stai puțin. Apoi ai spus prin vorbe, da? Adică te miri, că de aici pornim. Vai, ce copil frumos, vai, ce rochie frumoasă ți-a, vai, da? Deci prin vorbe și privire. Noi știm că sunt foarte puternice atât cuvintele care sunt încărcate energetic, au frecvențe, da? Nu prea mi este clar cu privirea. Dacă ai o idee despre ce poate să reprezinte lucrul ăsta. Sigur că da. Forța cea mai mare în spatele cuvintelor și chiar în spatele privirii este forța gândului. Forța intenției, nu atât intenția de a contamina, dar devine concentrată ca un laser în momentul în care doar se ațintește privirea și chiar aș putea spune că e mai puternică decât exprimarea orală. Cum să spun? Am impresia, senzația de multe ori că exprimarea orală acționează ca o supapă. Nu putem să ne ducem întotdeauna la o persoană pe care nu o cunoaștem sau la un copil pe care nu-l știi și vai, ce frumos ești! Dar rămâne privirea și imposibilitatea de a vocaliza, deci toată intensitatea acelui gând se strânge în ochi. Acum, este posibil ca să fie o ușoară conotație de invidie sau de gelozie. Sau este pe cealaltă. Sau de admirație, exact la asta vreau să ajung. Deci, după cum se zice că dragostea și ura au cam același intensitate, doar că există o polaritate diferită. Dar, în principiu, admirație sau gelozie, doi poli opuși, aceeași intensitate, dar cu direcție diferită, este intensitate și cauzează un imbalans în momentul în care lovește ținta, lovește câmpul energetic al persoanei către care acea privire insistentă. Iar ochii sunt oglinda sufletului. Ochii există un limbaj al privirii. De multe ori nici nu e nevoie să gesticulăm sau să articulăm, este doar o privire care spune, e foarte elocventă vis-a-vis de starea persoanei în momentul respectiv. Și să fie ăsta motivul pentru care, nu știu așa, tradițional purtăm, nu știu, roșu, purtăm amulete, purtăm tot felul pentru a distrage privirea
Gândul meu. prima privire, că bănuiesc că acolo Da. este concentrată, Da. nu cea mai Mhm. puternică Da. intenție, da? Deci prima privire să fie către altceva și după aceea către Da, persoană, exact. corect? Da. Stau și mă gândesc, deci nu m-am gândit niciodată la aspectul acesta în atât de detaliat, dar acum aș spune, domnule, e ca un paratrăsnet. Da, asta mă gândesc și eu, Deci exact acum cum acea- am spus, da. Deci Acea primă descărcare. primul Da. impact se scurge către un obiect, ok, sau către o bijuterie sau către orice altceva, după care putem comunica energetic prin privire sau prin vorbe, normal, în parametrii Absolut. obișnuiți, fără să ne contaminăm unii pe ceilalți. Exact. Exact, absolut. Deci ăsta e... Da, deci ăsta e... Ok, eu cred că am atins destul de multe aspecte referitoare la de ochi și mai ales că ai vorbit puțin mai devreme și despre de ochiul la copii. Ca pietre recomandate, ai în minte ceva ce ai putea recomanda? Mă refer la, nu știu, a purta un medalion sau un pandantiv dintr-o anume piatră. Eu recunosc că, mă rog, prin cărțile mele de cristale, am aflat că cele care au culoare închisă, fumurii și chiar culoare închisă spre negru, ar fi cele care asigură protecția dată de descărcarea, de contaminarea energetică prin de ochi, și asta pentru că acest tip de pietre absorb energie de frecvență joasă, practic se hrănesc cu tipul ăsta de energie, deci cu asta se hrănesc. Nu știu dacă mai ai tu o altă recomandare. Absolut. Prima piatră, exact ceea ce ai menționat, în acea categorie de pietre care absorb și apoi dizolvă energia și dau drumul o release, turmalina, care e o preferată a mea, cuarțul fumuriu. E și foarte frumos, cuarțul fumuriu e atât de frumos. Și malachit. Deci malachitul este o piatră verde, dar care are o propensitate pentru a atrage și a dizolva energia. Nu știu dacă specific pentru de ochi, dar o altă piatră, un alt cristal care atrage și dezintegrează energia negativă, în special pentru spațiu personal. De exemplu, dacă cineva lucrează într-un birou și există posibilitatea să fie contaminat energetic la locul de muncă, citrina, în special citrina în formă, deci neșlefuită, așa cum este ascuțit, deci natural acele puncte de vârfuri de citrină. Asta pentru un birou, pentru cineva care este la un birou și se teme să nu aibă contaminări energetice de la clienți sau de la oponenții de pe piață. Oponenți, absolut. Deci citrina este o altă piatră care am descoperit, funcționează foarte bine în situații de contaminare energetică. Apoi mai e și carneolul, care este și culoarea aceea roșu, rubiniu. Deja roșu ți atrage privirea. Da. Și asta vreau să sugerez, orice piatră roșie, o combinație de culoare foarte închisă și roșu-roșu care atrage privirea este garnet. Deci garnetul almandin, rubinul, la fel pot funcționa ca talisman împotriva de ochiului. Fiecare acționează ușor diferit, dar fiecare contribuie ceva la combaterea de ochiului. Ceea ce cristalele contribuie în general, probabil turmalina mai puțin, pentru că și malachitul mai puțin, pentru că au această tendință de a strânge, închide, colecta și după aia deversa. Ametistul și cuarțul fumuriu, dar cuarțul în general, cuarțul alb, întăresc corpul energetic. Ok.
Și în momentul în care este tare, deci are capacitatea să respingă. Rubinul, garnetul, la fel, deci nu numai că atrag privirea, dar și întăresc corpul energetic în așa fel încât foarte greu să mai pătrundă ceva acolo. Și mai e ceva, cea mai considerată, cel puțin la noi, în ortodoxie, cea mai puternică mantră, dacă am vorbit de mantre, cea mai puternică mantră ortodoxă, cunoscută și care cred că se folosește în atât de multe situații, Tatăl nostru. O categoric. Absolut. Orice, deci rugăciunea, ceva cu care o persoană a crescut, care ajunge să facă parte din gândul și din modul de... Nu mai există o disociere între unde te termini tu ca persoană energetic și unde acea practică spirituală începe. Acea componentă spirituală devine internalizată, deci devine parte din tine. Și dacă spui Tatăl nostru sau altă rugăciune cu care ești conectat foarte puternic, îți activează corpul energetic în mod protectiv, deci pleci de acasă, știi că te duci într-un mediu în care există posibilitatea să fii de ochiat. Spune un Tatăl nostru cu copiii împreună, recitați împreună, este o modalitate foarte bună de prevenție. Sau cei care aparțineți altor religii, orice rugăciune, orice afirmație către forma de divinitate cu care vă conectați, ajută. Deci sigur că da. Și iată cum, până la urmă, de ochiul nu este chiar un mit, este până la urmă un adevăr care face parte din viața noastră, dar pe care se pare că îl putem ține în frâu prin diverse metode pe care le-am expus mai devreme, atât ritualuri, atât pietre, cristale, semiprețioase, mantre sau rugăciuni. Și o grijă mai mare pentru oamenii cu care ne înconjurăm. Asta în cazul în care e vorba de o situație în care se întâmplă în mod conștient de ochi. Deci o grijă mare la limitele pe care să le punem cu cei din jurul nostru. Da, absolut. Sper că ți-a plăcut subiectul de astăzi. Lasă mai jos un comentariu, întrebări sau sugestii pentru alte teme viitoare pe care dorești să le abordezi.